Salut și bine ați venit pe canalul Phone Guide. În acest clip vreau să vă arăt cum puteți să ascundeți pozele pe iPhone. Este foarte simplu. Apăsați pe selectați și aici selectați pozele care vreți să le ascundeți, nu știu, 2, 3, 4, 5, câte doriți, după care țineți lung apăsat pe una dintre poze și dați pe ascundeți. Dați ascundeți 5 poze, după cum vedeți ele au dispărut de aici, dar dacă mergem la colecții, mergem în jos până la mai multe articole, aici avem albumul cu poze ascunse. El este protejat, avem un lăcățel aici. Dacă dăm pe el, ni se va cere să utilizăm Face ID-ul sau codul de acces pentru a-l vedea. Dăm afișați albumul, îmi folosesc Face ID-ul și aici sunt pozele pe care le-am ascuns. Bun, dacă dorim ca albumul cu poze ascunse să nu apară aici la colecții, putem să facem acest lucru. Pentru aceasta mergem la configurări, mergem în jos până la aplicații, aici căutăm aplicația poze și după ce am găsit-o intrăm, mergem în jos până la afișare album ascunse. Acum este activată această opțiune, dar putem să o dezactivăm, iar acum dacă mergem înapoi la poze, mergem din nou până la mai multe articole. După cum vedeți, albumul cu poze ascunse nu mai apare aici. Bine, el se poate reactiva și poate fi vizualizat oricând de aici și dacă intrăm din nou apare. Iar dacă doriți ca pozele ascunse să apară din nou în bibliotecă, pur și simplu le selectați una câte una care doriți și dați pe această iconiță, dați reafișați, iar acum ele vor fi din nou în bibliotecă. Bun, acesta este clipul meu pentru ziua de astăzi. Sper să vă fie de folos. Dacă aveți întrebări, aștept să mi le puneți și vă aștept la următorul clip. Să aveți o zi faină!